Astăzi maximele vor fi cuprinse între 11 și 18 grade. Va ploua pe suprafețe mari, se vor aduna cantități importante de apă și vântul va sufla cu peste 80 de km pe oră la rafală, iar izolat vor fi condiții de grindină. E mai cald prin Moldova. Astăzi maximele vor fi cuprinse între 17 și 22 de grade. Vom vedea și soarele foarte puțin prin sudul regiunii, dar așteptăm și ploi însoțite de fenomene electrice, iar pe aici, pe suprafețe mici, ploile vor lăsa în urmă și peste 40 de litri pe metru pătrat. Vreme ceva mai liniștită găsim astăzi în Dobrogea. Temperaturile maxime se vor încadra între 19 și 23 de grade. Vom vedea și soarele pe parcursul zilei, dar pe suprafețe mici s-ar putea să plouă, însă foarte slab. Vântul, în schimb, va fi și pe aici extrem de activ, va depăși chiar și 60 de km pe oră la rafală pe țări. În capitală vom avea cel mult 24 de grade în termometre, însă și aici vântul ne va pune probleme pentru că va depăși 65 de km pe oră la rafală. La noapte vremea va fi răcoroasă, cel mult 9 grade, iar mâine vor fi 25 de grade, cer variabil, dar seara s-ar putea să se întoarcă aversele, în timp ce joi se răcește vremea destul de mult în București, vor fi 20 de grade și așteptăm în continuare ploi. Și dacă vă aflați în trafic astăzi, în special pe șoseaua de centură, să vă așteptați la întârzieri. Însă Alexandra Bucuroiu se află în oraș și ne spune mai exact cum se circulă. Bună dimineața, Alexandra! Bună dimineața tuturor! Ne aflăm pe șosea